și tare mi-a plăcut aia lui Da Vinci, tot am văzut un original, care ne-a finisată, știți despre care vorbesc, care arată așa demonic aproape. Păi aia Știu. schițată, cu Da. cai desenați, fără ochi negri și chestii, pentru că nu erau sketch-uri unde el îți vedea, decidea unde să pună cai și sunt părți ale picturii unde sunt vreo cai parcă cu 3 capete, știi, pentru că it's so weird. Nice. Arată așa de demonic, fără intenții, pentru... Apropo aia ca de intenții, într-un fel, el într-adevăr nu a finisat-o, dar oricum e pus în expoziție și când intri în camera aia din una din Da, dar nu lui Da galerii Vinci, din nu lui Da Vinci Uffizi, este atribuit... e pictura centrală lui Da Vinci care o expun, așa o Mie... curatorii. Dar nu este citatul Da Vinci Intenția ăla lui nu a cu... fost să fie asta, dar cumva intenția parcă Da a Vinci? dispărut și a rămas Nu, Da ceva Vinci, accidental. Adică asta ori vine în antitezul chestia asta cu accidental, dar poate e o excepție. Dar nu, că Da Vinci, știi că avea citatul ăla faimos Da Vinci, nu știu dacă cât din context se află, dar spune: arta nu este niciodată finisată, ci doar abandonată. Cum interpretezi tu asta? Umberto Eco, open text. Numele trandafirului. Mie sincer îmi place să văd cum se uita Swan la tablouri decât să mă uit eu la tablouri. Deci, încă o chestie interesantă la Proust. Descrierile sale cu privire la muzica clasică. Ai cringe de alea, nu glumesc. Pentru că noi în pragma muzicienilor, cumva altfel interpretăm lucrurile. Bine, acum nu Proust a interpretat, probabil că a interpretat-o Swan. Dar acolo nu sunt descrieri muzicale, sunt descrieri senzoriale. Că... Nu, erau și niște senzoriale, fragmente. sensibile. Adică deja a trecut prin intelect. Adică tu auzi chestia Da, deja cu intelectul. da, dar nu din punct de vedere muzical, sunt din punct de vedere literar, adică. Nu că din punct de vedere, nu mă refer la tehnică, gen ăsta e acordul respectiv, care se întoarce pe încolo și vine pe o linie de Păi în cazul ăsta nu poți să judici dacă nu... Nu, eu vorbesc despre anumite descrieri care cumva nu se alinează nici măcar cu critica muzicală. Adică în critica muzicală altfel sunt descrise lucrurile sau analizate altfel. Dar cumva s-a analizat așa din un pic amatoricește. Mi-a plăcut cum a descris soata lui Vinteuil. Atâta este, atâta știa. Atâta știa. Știi că în Frații Karamazov e procesul ăla. Mai mult proces. Trece la procesul ăla juridic din judecată. Da. Da, sigur. El ca jurist, Deci, deja trase băi, nu știu, Mi-a plăcut, a fost foarte spectaculos. eu m-am plictisit un pic la acele 100 de pagini și singurul